Salut! Sunt Laura Matescu și pentru că se apropie sărbătorile de iarnă, vreau să vă arăt astăzi câteva idei de decorațiuni pentru brad, simple, ușor de realizat și care nu necesită foarte mult talent, doar puțină pricepere. Este vorba despre tehnica șervețelului, la care putem adăuga pe urmă și elemente pictate. Pentru această tehnică eu folosesc lipiciul și vernisul lacul de final de la Pentart. Deci practic este un produs 2 în 1. Și ce facem? Decupăm mai întâi dintr-un șervețel bucata pe care vrem să o lipim și vom începe mai întâi cu o suprafață plană. Pe suprafețele care nu sunt plane, șervețelul este mai greu de lipit și de aceea, dacă ești începător în această tehnică, este bine să începi cu aceste decorațiuni din lemn care sunt plane. Vom întinde cu pensula acest lipici pentru decupaj de la Pentart într-un strat foarte subțire. Este important ca stratul să fie subțire, deoarece dacă el este mai gros, va crea acolo mai multă umezeală și atunci riscul ca șervețelul să se rupă este mai mare. Apoi, atenție, înainte de a aplica șervețelul peste lipici, trebuie să îndepărtăm cele 2 straturi din 3 ale șervețelului și păstrăm doar stratul pe care este desenul nostru. Pentru a evita formarea de cute ale șervețelului atunci când este întins, va trebui să facem o lipire rapidă, cu mișcări rapide, astfel încât să nu aibă timp șervețelul să se îmbibe prea mult de lichid, practic, pentru că apa este una din componentele acestui lipici. După ce am fixat șervețelul în poziția corespunzătoare, îl vom apăsa ușor cu buricul degetului și în timp ce apăsăm și întindem puțin pentru a nivela eventualele cute și pentru a evita formarea unor cute. Și după cum spuneam, acest lucru trebuie făcut cât de repede. Atenție însă la cum îl întindem în ceea ce privește presiunea. Nu apăsăm prea tare cu degetul, pentru că atunci riscăm să se lipească șervețelul de deget și în momentul în care ridicăm degetul, îl ridicăm cu șervețel cu tot, în loc ca acesta să rămână pe suprafața pe care vrem să-l lipim. Și de asemenea, atenție și la mișcarea de întindere a degetului. Este bine să nu întinzi cu o pensulă, pentru că perii pensulei pot să distrugă acest șervețel. Degetul este mai moale și de aceea prefer, atunci când am de-a face cu suprafețe mici, în special, să folosesc degetele și nu pensula. Mișcarea aceasta de întindere nu trebuie să fie repetată de prea multe ori, pentru că atunci, din nou, riscăm să stricăm șervețelul. Deci trebuie să acționăm repede pentru a poziționa cum trebuie șervețelul, să insistăm asupra unei mișcări mai degrabă de apăsare decât de întindere și ulterior, când lipiciul aproape s-a uscat, putem să aplicăm încă un strat de lipici deasupra. Acest strat superior de lipici se aplică cu pensula, dar din nou atenție să nu facem o mișcare prea dură, pentru că putem strica șervețelul. Și apropo de duritate, atenție și la perii acestei pensule. Trebuie să fie o pensulă cu perii elastici și moi și nu prea duri. Deci pensulele din păr de porc, de exemplu, nu sunt bune pentru așa ceva. Șervețelul rămas în plus pe margini va fi ușor îndepărtat cu ajutorul unghiei după uscare. Până atunci însă, urmează să aplicăm un strat final de lac și acesta este un alt lac decât cel care folosește și lipici, care este și tot una cu lipiciul, practic.
Lacul pe care l-am folosit eu pentru aceste decorațiuni este un lac decorativ care are puțin sclipici, un pic de glitter, dar este un glitter foarte discret, astfel încât nu va acoperi desenul de pe șervețel. Și iată, vă arăt aici un glob, o decorațiune care este deja gata, deja are acest lac cu glitter pe el și iată că se vede fără probleme și desenul cu peisajul de iarnă. Urmează să fac ceva și pe partea cealaltă. Până când se va usca lipiciul de pe decorațiunea cu reni, voi lăcui celelalte decorațiuni care între timp deja s-au uscat. Putem lucra lejer la mai multe deodată în așteptarea uscării stratului de lipici. Pentru ca aceste decorațiuni să arate bine, ar trebui să mai facem la final încă un pas. Folosesc aici vopsea acrilică argintie cu care pictez partea de unde se agață decorațiunile și apoi și lateralul acestor globuri de lemn. Asta pentru că, deși lateralul arată bine și natural, am aici rămășițe de grund, pentru că am grunduit înainte de a aplica șervețelul, și rămășițe de șervețel pe care le-am aranjat cât am putut, dar tot rămâne puțin urât, în principal din cauza grundului. Și atunci vin cu acest argintiu pe care îl pun pe latura globului. Culoarea metalică pe care o folosesc la acest pas depinde de cromatica globului, a decorațiunii. În alte cazuri ar fi de preferat să folosesc un auriu sau chiar un arămiu, dar pentru că este vorba de Crăciun, argintiu și auriu sunt cele două de bază. Poate fi folosit atât vopseaua acrilică clasică la tub sau un marker cu vopsea dacă ai unul auriu sau argintiu. Ei, și acum, după ce ne-am obișnuit puțin cu tehnica șervețelului pe suprafețe plane, să încercăm să facem acest lucru și pe un glob tridimensional, să alegem unul de polistiren pentru început. Și acesta a fost dat cu 3 straturi de grund înainte de a începe efectiv decorarea lui. Acum pregătesc o steluță un pic mai mare pe care o voi pune exact în vârful globului. De unde știu unde va fi vârful, am acolo un semn, o găurică mică, unde o să facem agățătoarea la final. Și o să punem centrul acestui fulg exact deasupra acestei găuri. Pentru a ne asigura că se lipește bine fără cute, vom apăsa de-a lungul fiecărui braț al fulgului. Și acum, iată care este secretul reușitei acestei tehnici a decupajului pe o suprafață care nu este plană. Secretul este să folosim bucățele mici pe care le lipim una după alta. Deci nu putem lipi o bucată mare dintr-o dată, pentru că aceasta sigur va face cute de jur împrejurul suprafeței care nu este plană. Iată aici cum arată un astfel de glob finalizat, pe care avem lipite diverse obiecte care reprezintă Crăciunul, specifice Crăciunului. Și în vârf de data aceasta i-am făcut o pictură cu puncte în loc de fulg, acum am folosit un fulg. Este mai simplu să pui un astfel de fulg, deci un alt decupaj, practic, decât să faci o pictură în puncte. Alege metoda care îți convine cel mai mult, mai ușor sau mai dificil. Spre deosebire de decorațiunile făcute înainte pe lemn, aici este puțin mai mult de lucru pentru că avem de decupat multe forme mici, pe când pe decorațiunea din lemn aveam o singură formă pe care o decupam în funcție de ce vrem noi să fie pe respectiva decorațiune, un peisaj, niște reni, un Moș Crăciun. Aici avem diverse mici obiecte, cutii de cadouri, steluțe, crenguțe de brad și alte obiecte. Putem chiar să combinăm obiecte de pe diverse șervețele, dar important este să păstrăm cromatica. Iar eu, în momentul în care am început să lipesc aceste obiecte, aceste mici decupaje pe suprafața globului meu, le-am alternat din punct de vedere cromatic, ba unul roșu, ba unul verde, ba unul roșu, ba unul verde, astfel încât să nu fie roșu lângă roșu și verde lângă verde.
La final am adăugat și câteva steluțe de la niște paiete pe care le-am pus între aceste elemente de șervețel și am dat cu același lac cu sclipici pe care l-am folosit și la formele plane. Agățătoarea am făcut-o dintr-o sârmă pe care am îndoit-o și apoi am fixat-o cu silicon. Există atât de multe metode și atât de multe modele de globuri și decorațiuni de Crăciun încât am putea umple un an întreg numai cu astfel de proiecte. Nu o să facem acest lucru, dar totuși am să vă mai arăt așa încă un video în care vă prezint cum se fac globurile cu model din puncte, tehnica punctului aplicată pe globuri. Urmează să public acest video în curând, deci fii pe fază, urmărește-mă și like! Pa! Crăciun fericit, sărbători fericite, spor la pictat!